Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Ne jucăm aici pe Roblox de asta cu biciclete. O să vă pun jocul în descriere. Ce vă anunț că jocul este foarte fain, eu l-am mai jucat. Da. Nu prea mi-a reușit schema. Ce face așa urât. Dar jocul este super. Opa. Nu acum. Săritură! Am dat cu capul. Da, asta care le-am pe cap sunt echipate. Caracterul real nu din cauza că n-am net. Așa e jocul făcut. Am căzut pe hartă. 123 la oră. Și de ce nu mai am căscut? Da, astea au costat 10.000. Dacă ne luăm bicla. Am mai multe bicle. Dar clasic mi s-a blocat jocul. Acolo. Mi-am luat bicla asta. Tot suspensie cu șoc. Frâne pe disc. Da. Așa. Aia am dat un double. Ce-am făcut viața? Dar n-am văzut piritilii ăla. Mamă! Bă, dar ce scheme fac viața mea? Ioi! Opa! Mamă, îți dai seama să faci așa scheme în realitate? Ioi! De ce zic mereu ioi? Opa, am dat Willy. Mamă! Wow, ce frumos auzi! Ok. Jocul e așa, relaxant. Bă, și Willy. Nu prea mi-am proiectat Willy-ul ăla. Dar vreau să-mi iau înapoi bicaflea. Du-te! Da, cam bună schimbă cum l-au făcut ei. Nu știu că era pe... Uite acolo traseu. Da, în apă dacă caz mori. Am căzut eu în apă. Uite așa, hai să urcăm. Nu dai seama să rățesc săritura asta. Te-ai dus. Nu glumiță. Hai să nu murim și în Iordan botezul tuti. A, nu, de la căzitori prea rele mori în apă. Ia să te să mori în apă. Ne. Cred că am dat eu o căzătură prea rea de am căzut. Vreau să lăsăm pe aici. Și urcăm. Ia să putem să ne punem bicla. Tot asta mi s-a blocat joc. Tragi cavaleta asta. Băi! Am luat bicla pe rampă. Băi! S-o dus și în apă. Da, revenim că dau un live ca să meargă cealaltă biclă. Ia să vedem. Mi-am dat live, dar m-am omorât. Ia să vedem dacă și-a revenit. Uitați cum e mort. Nu, doar reset, așa. Microfibre. Uitați așa cum e moartă. Uf!
Dar haideți că dăm un liv. Și am revenit din nou. Hei, m-am urcat pe om. Să nu repetați aceste lucruri în realitate, să urcați pe oameni. Acesta este doar un joc. De ce faci așa urât? Ne. Nu, ce frumos. Hai, urcă. Unde era tata-i drum? Ah. Era pe dincolo. Nu. Bicla, du-te. Uite așa. Băiat bun. Hopa. Haide. Hai, bă, tata-i, dar urcă. Bicla acolo a rămas. Ia uitați. De cum e tot sparsă? Mă. Ce urât-ai. Mine, mamă, frate, ce pantă! Uai, ce drum șmecher, ca așa urmă. Nu tatai. Poți să-ți cumperi motorișcă? Da, este și joc de motorișcă. Nu știu, noi bicicla. Bă, dar ce mă drumul ăsta? Șmecheros. De unde să-l începem viața mea? Hai că-l începem de aici. Frână! Nu, du-te! Opa! Bă, s-a dus bicla. Efectiv. S-a dus bicla de vale. Nu, aia e. Punem bicicla. 100 de mii asta. Ce gură-te. Stau. Ce biclim asta? Dar n-are nici asta așa. Bă, deși drept s-a dus. Unde m-am urcat? Ha, bă, să ne punem bicla la asta. Nu era asta cea de toate zilele. Aia nu, altă bicla. Nu, sperăm să nu se ducă și asta în vale. Nu, asta nu se duce, că-i pui bun. Și haide să începem. 3, 2, 1 și... Să-ți comentă pe unde vine. Eu e atât de ratat. Nu pe aici. Stați, mai începem. Nu pot să dau cu spatele. Ba da. Hai, 3, 2, 1 și... Shawarma cu... Am băgat shawarma la prânz. Revenim imediat. No, așa, am revenit. Au capat șarmul ăla cu toate. Sperăm că ăsta e traseul. Ăsta e. Mamăi! Ioi! M-am pus. Pun cu brache. Uia! Ua! Uaile! Mamă, ce fain a fost. N-am mai luat rampa, bă, dar a fost fain. Happy Nation.
Imagine. Dai bă cu spate. Happy nation. This imagination. Bă, da. Happy nation. Bă, deci jocul acesta este atât de detaliat. Deci uitați-vă un pic la săritură. Tot merge. Deci cât de detaliat este. Nu mai pot să fac scheme. Și aseară la 1 noapte le putem face. Nu mai face scheme. Dar eu... Da, ascult. Mamă, bă! E șarmola. Bine. Happy nation, the imagination. Ne. Ok. Bun, bun, bun. Hai să dăm și săritura aceasta. Așa am mai proiectat-o. Uite așa. Și mergem acum cu viteza șarmorei. Și pac. Nu, dar nu vreau și pe scări. Ok. M-am blocat cu biclă. Hai să luăm o biclă fără șoc. Mamă, ce biclă. Biclă fără șoc avem BMX. Avem pe asta. Fără șoc. Șoc. Și aceasta este biclă. Ok, nu pot. Cu aceasta. Asta să leagă. Așa, să căutăm o biclă de șoculeți. O, asta. Și asta e o biclă fără șoc. Care are numai suspensie pe față și șocul e suspensia la așa, gen. Adică asta e doar o singură suspensie și aia e cu două suspensii. Nu știu dacă ați înțeles voi, mamă, câte notificări. Ok. Așa. La fix în asta am intrat. Săritură! Nu prea mi-a reușit. Haideți să dăm schemă cu bicla. Vedeți asta? Moșterul șocului nu se mai lasă pe spate. Dar prea mult. Aici un moment când vrei să dai uile. De ce se lasă? Yuppie, happy nation, this imagine.
Săritura lui Tutankamon! Hai că urcăm pe scări. Nu prea bine. Poate că am blochezi. Cine a zis că nu? Perfecto. Wow! Am dat 360. Nu știu ce schemă mi-a reușit să facă caracterul. Nu mi-a reușit 360. Da, nici asta. Hai înapoi de aceea. Trebuie să le dar cu o suspensie pe față. Da, pot fără suspensie cum e BMX. Da, haideți să luăm înapoi bicla cu șoc. Tu du-te pe Marte. Am băgat așa urmă la prânz. Îți cu carniță de mânz. Acolo și mă simt ciudat. Să ne uităm așa din perspectiva asta. Ok. What the fuck? Uai, lei, ce ciudat. Willy! Ok. Dai fai și așa. De ce să mi-l bro? Huia! Mamă, ce săritură. Uite așa. Da, băluț și hopa! Bă, chiar fain așa să te uiți. Nu e așa, hai să dai căzături. Mai că mergem și pe un drum. Cu perspectiva aceasta. Am trecut pe pod. No, hai așa. De mai bine. Să luăm pe aici. Îmi pare interesant. Ma! Ce? Ok, hai să că urcăm. Uite așa. Punem înapoi bicla. Revenim imediat. Așa, oameni buni, unde mi-a dispărut bicla? Clasic. Uite, așa, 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 așa. Bă. Mă, bă, dar e fain tare traseul ăsta. Uai, lei! Ce săritură acolo. Mi-a reușit o schemă. Ok. Nu în apă! Am căzut în apă. Uite așa, punem înapoi bicla. Bicla, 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 lor, bicla, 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 bicla.
Ok, mamă. Ioi. Scuzați-mă că am tăcut din gură. Bro. A rămas sub apă. S-a întâmplat, frate. Bă, Bicla. Uite ce urât face caracterul meu. Ok. Calmanto, calmanto. Nu pot să dau scheme în apă. Nici din apă nu pot să ies. Calmanto, calmanto, bro. Am căzut de pe mapă. Pune-mă, bicla, bicla, biclelor, bicla, biclaro. În fine, nu mai punem nicio bicla. Și aici s-a terminat videoclipul de azi, ne vedem data viitoare.